familie are mai multe porecle. Ziua păcărelilor, ziua glumelor, ziua umorului. Astăzi vă oferim glume de mestecat pentru toate vârstele și de toate gusturile. Oare cine dintre noi nu face glume la 1 aprilie? Mai râzi, mai spui câte o glumă, mai povestești întâmplări hazlii din viața de care fiecare are parte măcar o dată. Obiceiul de păcălire reciprocă la 1 aprilie a devenit în zilele noastre o simplă și nevinovată distracție, dar ne vom distra cu măsură și tact, străduindu-ne să nu jignim pe nimeni spunând bancuri, istorioare, hazlii. Deci, iată, Serioja o să ne recite o poezie. Serioja trece așa în față. Suntem micuți. Tare. Suntem micuți, nițel strigat. Suntem micuți, nițel strigat. Dar în curând? Dar în curând vom crește mari. Noi facem rotii ghedușii, ca și oricare copii. Gluma care? Gluma care te reflectă, e o lecție perfectă. Și de ești? De ești ager la minte. Din ea? Din ea câte învățăminte. Așa. Epi. Să nu vede ce, nu mă cunoaște. Eu sunt cea mai frumoasă, cea mai talentată și mirită fată din lume, ce mă cheamă. Pepeluța, Rogardina, Cearap, nu. Iar pe voi cum vă cheamă? Diana, Gabriela, Ana. Așa nu place, o să vă mai pun și eu câte un nume, ca să fie măcar câte două. Ionel, Văstănel, Irina, Gaina, Serăja, Arbujan. Acum vom începe ocupația. Ne uitam toți scoteți de voi și acasiriți, punem mâine de urechi și arătam de mâine. Vai, copii, ce se întâmplă? El a șezat pe jos, pe unele. Ce fetiță neastâmpărată! Cine te-a trimis? Și cine ți-a permis ție să te dirigezi cu copiii? Eu sigură mi-am permis și dacă ghicești cu măteană, ți vă dau o brască cu zeamă. Ha, ha, ha! Văd că ești o fetiță îndrăzneață, dar needucată. Copii, cum se numește fetița aceasta? Cine este ea? Iată de ce este atât de dezvățuită, pentru că a rămas fără părinți. Dar las că o educăm noi. Iată, o să te așezi aici pe scaunele și hai să participi și tu cu noi la serata noastră. Noi ne-am adunat aici ca să ne distrăm, să facem glume, să spunem bancuri. Deci, acum o să ne ridicăm toți în picioare și o să cântăm un timp.